Cozonac, o rețetă foarte veche. Se frământă extraordinar de puțin și, după părerea mea, contează cum este frământat, nu cât timp. Se încălzește jumătate de litru de lapte. Se separă 6 ouă. Peste gălbenușuri se pune un vârf de sare. Va accentua culoarea ouălor. În lapte se pun 300 de grame de zahăr, esență de rom, portocală, lămâie și zahăr vanilat. 3 lingurițe din fiecare esență, 2 pliculețe de zahăr vanilat. Bineînțeles, este și mai bine dacă aveți coajă de portocală și de lămâie. Se amestecă până se dizolvă zahărul și se lasă deoparte să se răcească puțin. Trebuie să fie cald, dar nu fierbinte. Se cerne într-un castron 800 de grame de făină. În total vom folosi 1 kg. Eu folosesc făina albă 3 nule. Am făcut acest cozonac și cu făină ieftină, deci este mai important să o cernesc decât calitatea făinii. Se adaugă o linguriță de sare, pe care eu probabil din obișnuință o pun într-o margine a castronului. Într-o gropiță făcută în făină se adaugă 2 pliculețe de drojdie. După cum vedeți, eu folosesc drojdie uscată. Se amestecă turnând în continuu laptele cald. Nu este important să amestecați foarte mult, doar până când laptele este absorbit de făină. Se adaugă 150 de ml de ulei de floarea soarelui și se amestecă puțin. Se adaugă și gălbenușurile puțin bătute și se amestecă până s-au încorporat complet. Se răstoarnă aluatul care este moale peste 200 de grame de făină și se frământă puțin. Puteți vedea în continuare și cum frământ eu aluatul la viteză normală a filmării, pentru că eu consider că este foarte important cum este frământat, nu cât timp. După cum veți vedea, eu chiar frământ aluatul puțin. Îl fac sul și îl întind de 6-7 ori. Se pune la crescut timp de o oră într-un castron uns cu ulei și acoperit cu folie sau cu prosop. Eu îl pun într-un loc ferit de curent. După o oră se mai frământă de 2-3 ori și se lasă la crescut încă un sfert de oră. Albușurile se bat spumă cu un vârf de sare și 2 linguri de zahăr. Se adaugă 2 lingurițe de esență de rom, 300 de grame de nucă măcinată și 2 linguri de cacao. Se amestecă până la omogenizare. Se împarte aluatul în două, dintr-o parte se întinde o foaie care se taie la rândul ei în două. Aluatul este suficient pentru 2 cozonaci mari, eu aici am făcut 4 mici, în forme de 20 de cm lungime. Cele 2 foi se întind la 1,5 dată lungimea tăvii, se ung cu cremă și se fac sul. Cele 2 suluri se împletesc și se pun în tava unsă cu unt. Se acoperă și se lasă la crescut un sfert de oră. Se ung cu gălbenuș bătut cu o linguriță de apă. Se preseară zahăr tost și se bagă în cuptorul preîncălzit. Eu îi coc 5 minute la foc mediu și cam 30 de minute la foc mic. După 20 de minute, când s-au rumenit, îi acopăr cu hârtie de copt. Îi încerc dacă s-au făcut cu un bețișor de frigăruie. Îi scot din tavă când sunt fierbinți, îi las să se răcorească puțin și apoi îi învelesc în prosoape de bumbac. Se păstrează extraordinar de bine și la congelator, deci îi puteți face din timp când aveți nevoie de mai mulți.
Se congelează în folie și se scot din congelator cu 3-4 ore înainte de servire. Vă mulțumesc că mă urmăriți și nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce rețete mai doriți să fac. Gătiți cu drag!